În acest videoclip o să vă arăt cum să schimbați cuțitul de la mașina de contur de la Babyliss Pro. Haideți să trecem la treabă și o să vă dau și câteva tipsuri. Dacă aveți întrebări sau idei de content, nu uitați să lăsați în comentarii. Iar o mică introducere, dacă vă plăcut sau dacă vă place în continuare tot ceea ce fac, nu uitați să vă dați un like, un share sau să vă abonați aici la canalul meu de YouTube. M-ar ajuta foarte mult. Acum pe această mașină de contur am acest cuțit de la Graphite 2.0. Acest cuțit este special pentru părul fin, adică acest cuțit nu este pentru toate tipurile de păr. Dacă îl voi folosi într-un păr mai dur, fi mai greu de tăiat și este posibil să agațe. De aceea vreau să-l schimb și să vă arăt cum îl schimb și care sunt pași. O să-l pun pe acesta original cu care a venit această mașină de contur. Atunci când a venit, eu l-am schimbat, am avut acest cuțit în stoc nou, iar acum acest cuțit nu mai este atât de ascuțit încât vreau să-l schimb pe acesta. Acesta nu l-am folosit deloc și vreau să-l schimb, să vă arăt care sunt pașii când schimbați acest cuțit. Este foarte ușor și de ce trebuie să țineți cont. Hai să trecem la treabă. O să îndepărtăm această protecție a cuțitului. Aveți nevoie de o șurubelniță în stea, o piere pentru a curăța părul. Cum ați văzut, am schimbat cuțitul. Haideți să vă fac și o scurtă recapitulare la ceea ce am făcut eu. Am desfăcut aceste două șuruburi, am îndepărtat cuțitul, am curățat în zona din interior, ați văzut că era mult păr, iar apoi am pus cuțitul nou, am strâns șuruburile, le strângeți bine, iar acum tot ce trebuie să facem este să punem ulei. O să adăugăm ulei, iar după o să vă spun câteva tipsuri. Pun în partea din stângă și în partea din dreapta. Acum o să ștergem. Să ștergem efectiv surplusul de ulei. Eu nu trebuie să fac 0 gap la acest cuțit. Se face și la mașina de contur. Când comandați un cuțit, puteți să optați pentru a vă face cei de unde comandați 0 gap la cuțitul de mașina de contur. Dacă nu aveți această opțiune, trebuie să verificați dacă este făcut 0 gap și este ok. La mine este făcut 0 gap. Așadar, tot ce a trebuit să fac este doar să îl dau jos, să curăț, iar apoi să-l amplasez. Din când în când este foarte recomandat, ca și la mașina de tuns, să desfaceți această lamă a cuțitului. După cum am mai spus, să curățați foarte bine lamele în interior, deoarece în timp se adaugă un strat foarte mic de la firele de păr și se creează un mic spațiu între cuțite. În timp, tăierea nu va mai fi perfectă și în unele momente poate să agațe sau vi se pare că cuțitul vostru nu mai taie cum tăia. Acesta a fost videoclipul meu de astăzi. Dacă v-a plăcut sau dacă aveți întrebări despre acest videoclip, nu uitați să lăsați în comentarii. Dacă v-a plăcut sau dacă vă place în continuare tot ce fac, nu uitați să dați un like, un share sau să vă abonați aici la canalul meu. Până data viitoare, stați aproape!